Școala cea mai bună este școala care ne învață mai înainte să învățăm. Felicitări, dragi copii, și mult succes în toate activitățile care urmează! Eveniment inedit la Teatrul de Vară din Comuna Domnești. Asociația Dreptul la Viitor a prezentat rezultatele proiectului CRESC, Comunitate responsabilă, educație sustenabilă și cultură civică. Proiectul și-a propus creșterea gradului de educație civică și de implicare în comunitate a copiilor și tinerilor care provin din comunele argeșene Domnești, Corbi, Pietroșani și Nucșoara. A fost o provocare nouă în care am învățat multe lucruri alături de voi. Și din experiența acumulată de mine în această perioadă managerială, am împărtășit-o cu voi și împreună am format o echipă, așa cum am format și cu acești oameni minunați. Exact cum spuneam în sesiunile de leadership, fără a avea o echipă și a te implica ca și manager alături de echipa ta, nu reușești nimic. Astăzi aș vrea să cred că fiecare dintre voi a avut o lecție de învățat, a învățat lecția respectivă, că este de educație civică, că este de ecologizare, despre dezvoltarea durabilă, despre viață în general. Păstrați-le cu sfințenie. Mulțumesc partenerilor Asociației Dreptul la Viitor și aici mă refer la Liceul Teoretic Petru Ionescu Mușel, la Asociația ADES și în ultimul rând vouă pentru reușirea acestui succes, reușirea acestui proiect și nu în ultimul rând aș vrea să vă aduc la cunoștință că acest proiect a fost finanțat prin fonduri norvegiene de către Active Citizen Fund prin Fundația PACT, cărora le mulțumim pentru că au avut amabilitatea de a ne finanța acest proiect și au fost alături de noi pe parcursul acestei călătorii. În cadrul prezentării au existat și momente artistice. Unde-i s-a dus, l-au apus, anii de sus, ai gloriilor. Unde-s pistoalele, unde-s pumnalele, noi și tine. Haideți copii! Lai, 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 La prezentare a asistat și primarul Comunei Domnești, Doru Smădu. În momentul în care faci totul cu sufletul, îți iese totul așa cum ai vrea tu. O colaborare între echipa proiectului, primărie și liceu, iată că am ajuns la un rezultat foarte frumos. Vedeți cu ce drag au venit copiii, cu ce drag ne mândrim și noi, pentru că tot ce ne-am dorit s-a realizat. De la începutul anului și până acum, tinerii implicați în proiectul CRESC au putut beneficia de pregătire pluridisciplinară, non-formală și exponențială, de crearea contextelor favorabile pentru educare și dezvoltare, dar și de modele și susținere pe termen lung.